Momentul corect este când mai întâi se aplică puțin amestec uscat pe perete, se întinde așa uniform cât de cât și apoi se amplasează sticla de fibră și vă arăt de ce, uitați, deci când o iei, ea este lipită bine de perete, fiecare element al plasei, el are amestec, adică are o adezie bună, se lipește bine de perete. Acum voi face așa un mic experiment pe alt perete ca să vedeți de ce nu e corect o altă metodă de aplicare. Nu este corect. Deci multe persoane fac treaba asta exact așa. Pun plasa, o lipesc ca să stea așa pe perete și pe urmă ia așa o chestiune face și tot peretele frumos, că acum ar fi calitativ, însă asta nu este așa. Dacă noi o să o dezlipim acum, o să vedem cărămida în spatele la fiecare fir. Deci asta ce înseamnă? Că undeva la 25-30% această plasă nu este lipită calitativ de perete. Corect este, mai arăt încă o dată, deci mai întâi trebuie amestecul să fie cât de cât uniform aruncat pe perete. Și pe urmă să fie, din alt capăt, așa o să iau, să fie lipită plasa. De ce? Că uitați, eu dezlipesc și cărămida nu este. Deci este 100% adezie bună, calitativă a plasei pe perete, prin intermediul amestecului uscat. Trebuie neapărat să fie întoarsă fibra, așa, deci aici deja este tencuială, dar când a fost amplasat trebuie să fie îmbrăcat colțul, atât în exterior cât și în interior. Deci iată, aici a fost făcut un reper. Și în timpul a fost, vedeți, deci s-a întors plasa și așa, pe urmă încoace, ca toate colțurile să fie apărate.